Știți senzația aia de aer curat care limpezește mintea instant? Ei bine, fix de aici pornim în conversația noastră de azi. Vorbim despre cum putem păstra aerul curat cu tehnologii reale și testate, precum soluțiile fără SF6. Îi am alături de mine pe experții în acest domeniu, Alexandra, Cătălin și Laura, așa că hai să pornim în această discuție cu gândul la aer curat și la cum putem să-l păstrăm astfel. Dragi invitați, de ce este acum un moment oportun să discutăm despre tranziția la tehnologiile fără gazul SF6? Cu ce schimbări vine anul 2026? Deși discuțiile au început încă din 2025, tocmai ca să pregătească piața, în 2026 este strict interzisă punerea în funcțiune a echipamentelor de medie tensiune până la 24 de kV, mă refer la cele noi, și la cele care folosesc SF6-le sau un alt gaz poluant ca mediu de întrerupere și izolație. Având în vedere reglementările Uniunii Europene, începând cu 1 ianuarie 2026, nu mai este permisă punerea în funcțiune a acestor echipamente, deci nu mai vorbim despre când, ci vorbim mai degrabă despre o întrebare de cum implementăm aceste soluții. În momentul în care discutați cu un partener, care sunt cele mai frecvente frici sau întrebări pe care vi le adresează cu privire la tranziția spre tehnologiile fără gazul SF6? Aici cred că pot răspunde cu ușurință eu, pentru că o întrebare comună în conversațiile cu partenerii noștri este SF6-le la fel de fiabil? Pentru că SF6-le a fost standardul de aur zeci de ani de zile și a devenit o obișnuință pentru partenerii noștri, iar acum totul se modifică. În același timp, cred că este normală o întrebare ca asta, având în vedere că sunt puțin sceptici privind maturitatea și viabilitatea echipamentelor, chiar dacă ele sunt testate în fabricile noastre și pot fi livrate cu mare încredere. Într-adevăr, pot să confirm faptul că Schneider a anticipat tranziția SF6-lui, fiind pregătiți cu soluții mature, atât din punct de vedere al respectării legislației, cât și a normelor în vigoare. Haideți să abordăm un pic și partea mai practică. Dacă aveți deja un partener care a migrat spre o astfel de soluție, cu o tehnologie fără gazul SF6, ce a contat cel mai mult pentru el în luarea unei astfel de decizii? Cea mai frecventă situație pe care am întâmpinat-o eu a fost cea în care aveam deja un client cu o bază instalată de SM6, fosta noastră celulă, și își doreau extinderea tabloului deja existent. Astfel a contat foarte mult compatibilitatea celulelor SM-AirSet cu celulele SM6 deja existente. Sunt perfect compatibile, au aceeași amprentă la sol, aceiași parametri electrici, cu un design similar. Să presupunem că sunt un contractor. Cât de ușor mi-ar fi să lucrez cu o soluție precum SM-AirSet? Soluțiile Schneider au fost tot timpul cunoscute, ca având un design intuitiv și a fi ușor de utilizat. Dacă e vorba de un contractor care a utilizat în trecut SM6, sunt absolut sigur că nu va vedea mari diferențe. SM-AirSet are aproape aceleași caracteristici din punct de vedere instalare ca și vechile celule SM6. Cu ce schimbări vine interfața digitală în termen de operare și mentenanță? Celulele SM-AirSet facilitează trecerea de la mentenanța periodică la cea predictivă prin integrarea unor senzori care transmit date despre uzura întreruptorului, mediul ambient și temperatura în interiorul celulei. Totodată, aceste date sunt transmise către o interfață locală, wireless, pentru a preîntâmpina eventualele defecte în instalație. Întorcându-ne la partenerii cu care colaborăm, există cazuri în care implementarea unei astfel de tehnologii fără SF6 chiar aduce o valoare adăugată unui proiect? Într-adevăr, avem câteva exemple din industrie în care partenerii noștri, din dorința de a-și atinge obiectivele de sustenabilitate, au îmbrățișat soluția noastră SF6 Free. Acum, pe final, aș vrea să vă provoc puțin. Să zicem că eu sunt un partener în acest proces decizional de a migra către o soluție fără gazul SF6. Ce ați considera important să împunctați în momentul în care încercați să mă convingeți de această soluție? Referitor la întrebarea ta, cuvântul care îmi vine în minte este cuvântul încredere. Și ca să fac o asociere cu ce a spus colegul meu, este o soluție testată și conformă cu legislația în vigoare. Pentru mine, un aspect important ar fi suportul pe care un partener l-ar primi din partea echipei noastre tehnice.
Tranziția spre soluții curate este aici. Nu este SF, e fără SF6. Iar SMRSet este exemplul concret că tehnologia poate fi și responsabilă, nu doar performantă. Le mulțumesc invitațiilor mei, Alexandra, Cătălin și Laura, pentru o discuție cuprinzătoare și clară. Vă mulțumesc și vouă pentru că ați rămas alături de noi și ne revedem curând. Iar până atunci, vă invit să rămânem cu gândul cât de valoros este să putem să respirăm un aer curat în fiecare zi.